Salutare, dragi prieteni! Trăim vremuri interesante, trăim vremuri grele, iar în România observăm că nu ne vindecăm. Efectiv, nu vrem să ne vindecăm de prostie. Ieri a apărut o nouă candidatură cu un om foarte vechi, Victor Ponta. Victor Ponta, care a preluat toată această retorică naționalistă, ca să zic așa. De fapt, este o retorică, mai bine spus, de extrema dreaptă a lui Călin Georgescu și AUR, și ne spune că el este susținut de către poporul PSD-ist. Iar a fost și exclus din PSD, dar omul ăsta continuă pe aceeași idee, pe aceeași linie. Iar pentru cei care au uitat ce a făcut Victor Ponta în 2012, cum a încercat el să dea o lovitură de stat asupra instituțiilor de forța statului, inclusiv asupra CCR-ului, vreau să le amintesc că acest Victor Ponta făcea de pe atunci jocurile rusești și jocurile intereselor chinezești în România. Victor Ponta nu are cum să fie, după părerea mea, un candidat de succes în România, reîncercând să încălzească această ciorbă, care s-a dovedit a fi o ciorbă destul de acră, stricată. Dacă Georgescu este respins pentru ceea ce a făcut în 2024, atunci Antonescu și Ponta trebuie respinși pentru ceea ce au făcut în anul 2012. Ne readuce aminte fostul judecător Cristi Dănileț. Atunci cei doi au atacat la propriu statul, au schimbat lideri politici, au desființat instituții, au avut declarații belicoase împotriva CCR, CSM și instituțiile Uniunii Europene. Acțiunile lor nu s-au limitat doar la declarații, precum au făcut Șoșoacă și Georgescu, ci actele lor au fost concrete, măsurile lor au fost desființate cu greu de Curtea Constituțională de atunci și Comisia Europeană a atenționat România că a deraiat de la principiile statului de drept. Ceea ce au făcut ei atunci a fost numit tentativă de lovitură de stat și a speriat Europa. Comisia de la Veneția a spus textual: guvernul și Parlamentul României au adoptat o serie de măsuri într-o succesiune rapidă care au condus la demiterea din funcție a avocatului poporului, a președinților celor două camere ale Parlamentului, la limitarea componențelor Curții Constituționale, la modificări ale condițiilor legate de referendumul privind suspendarea președintelui Republicii și la suspendarea în sine a președintelui. Comisia de la Veneția este de părere că aceste măsuri luate atât individual cât și în ansamblu sunt problema ce din punct de vedere a constituționalității și a statului de drept. În plus, în urmă cu câțiva ani, Antonescu l-a susținut pe față pe Georgescu, iar în ultimele luni Ponta și-a arătat acordul constant față de declarațiile actuale ale lui Georgescu. Prin urmare, acești doi indivizi nici nu au ce căuta în politică, dar rămite să aibă pretenții de a fi aleși în cea mai înaltă funcție a statului. Da, și eu cred asta. În mod normal, dacă ar fi pe bune, nici Ponta și nici Crin Antonescu n-ar avea ce căuta. Uite, ne spune chiar un specialist în drept care nu poate fi acuzat că are vreun partipri cu niciun politician român. Pentru că este și a fost și pe vremea aceea, țin minte, un
un judecător independent, atât cât s-a putut. Și tot ieri, cele două personaje sinistre ale suveranismului românesc, e vorba de domnuca de la Pod, lebădușca de la Pod, tanti Ana Maria Gavrilă și cu George Simion, s-au filmat ieri într-un studio al Realitatea TV, de unde ne anunță că nu se lasă bătuți, candidează. Unul dintre candidați, mă refer aici la George Simion, fiind persona non grata, atât în Ucraina, dar mai ales în Moldova, până în 2029. De ce este persona non grata George Simion în Republica Moldova? Pentru că s-ar fi întâlnit cu niște agenți de influență ruși, probabil agenți FSB, și ar fi dat niște interviuri foarte, foarte interesante. O să vi le arăt imediat. Prin care susținea aceeași teză, aceleași lozinci rusești despre poporul moldovenesc și despre limba moldovenească. Deci omul ăsta, în primul rând, ar trebui interzis, dar nu cred că se va interzice, pentru că trebuie lăsat un culoar și pentru ei, pentru acești suveraniști, pentru poporul suveranist, care i-ați văzut cum plângeau și boceau la anularea candidaturii lui Georgescu. Ieșiți cu noi, am stat 6 zile în grevă. Domnul Georgescu, ați venit la mine la grevă și acum vă aștept aici, în stradă, nu plec. Cum ați venit la mine la grevă de 2 ori, veniți și dați distribuiri să ajungă la domnul Georgescu. Îl aștept în noaptea asta, nu mai plec de aici. Dacă nu veniți, înseamnă că vă bateți joc de sacrificiul meu și a Doamnei care a stat atâta timp și a oamenilor care plâng. Vă rog frumos, știu că sunteți cu Dumnezeu, vă aștept în piața Universității la statui acum. Vrem să-l vedem pe domnul Călin Georgescu alături de noi, cei care am luptat 3 luni de zile. 3 luni de zile am luptat într-una, am venit la fiecare protest. I-am auzit cum vorbeam că doamne. Și aseară era mult civile. Deci pentru ei trebuie să aibă pe cine să voteze și probabil vor avea. Cred că și George Simion și Ana Maria Gavrilă vor fi candidați ai extremei drepte românești. Dar noi ne punem acum întrebarea, o întrebare pe bună dreptate, ce se întâmplă cu România? Ce se întâmplă cu România? Și acum o să intru și o să vă arăt niște lucruri foarte, foarte interesante care au apărut în ultimul timp în presă. Și vorbim despre oastea lui Horațiu Potra, un material foarte, foarte interesant realizat de către jurnaliștii de la Captura, jurnaliști de investigații, și ni se prezintă aici întreaga schiță a acestor suveraniști, a brațului armat al acestor suveraniști, în frunte cu capitanul Horațiu Potra sau comandantul. 739 de oameni identificați care s-ar fi aflat în solda lui Horațiu Potra în ultimii ani. Cei mai mulți au activat în structurile Ministerului Afacerilor Interne și ai Apărării, dar s-au retras pe parcurs în zona de securitate privată. Alții au fost recrutați de către Potra și instruiți în taberele lui de antrenament din județele Mureș și Sibiu. Aproape toți au pregătire militară, fiind instigați de către angajatorul lor fugar zilele trecute la insurecție armată împotriva României pentru cauza trădătorului, după părerea mea, trădătorului de țară, Călin Georgescu.
Nu toți au convingeri de extrema dreaptă, din fericire. Numele acestor contractori reprezintă informații de interes public în contextul relațiilor financiare cu mercenarul acuzat de atentat la ordinea constituțională, iar numărul lor a depășit peste 1000 de membri în perioadele prolifice ale lui Potra, și acest lucru arată dimensiunea aparatului său de resurse umane, pregătire în poligoanele armatei. Lista pe care cei de la Captura o publică este incompletă deocamdată și, după estimările lor, acoperă aproximativ 75% din totalul contractorilor lui Horațiu Potra. Identificarea acestor luptători profesioniști se bazează pe informații clasificate ca secret de serviciu în mai multe instituții, dar obținute de reporterii Captura și coroborate cu date din surse deschise. Și ca să nu ne lungim, aici vedem întreaga listă cu acești mercenari, o listă foarte, foarte lungă, nu o să o scrollez pe toată, dar o să vă las linkul în comentarii. Linkul acestui articol de la Captura. Și mi se pare foarte, foarte interesant faptul că George Simion a ținut și ține în continuare cu dinții de acest Călin Georgescu și mi se pare că este părtaș, de fapt, la această situație pe care România, situație grea în care România se află astăzi.